Salutăm în față, să băgat update pe Roblox Brookhaven. Acum vedem, s-a actualizat update-ul. Gata, e jocul. Da. Hai să mergem să băgăm. N-ai fost atentă. Căutăm un liber. Da, sunt jos. Am jucat cu roleplay. Dar ce la croissant? Bună, arată unde? Mai concentrat pe automat. Hai. Hai. Deci, după cum vedeți, nu știu ce domnul domnească. Da, e laborator. După cum vedeți, avem aici calculatoare. Aici, cred că e laborator, după cum vedeți. Aici descoperim sus. După cum vedeți aici, am uitat și eu. Aici fac experimente. De bine să fac experimente. Hai să coborâm pe jos. Testo. Aici dacă fac Danger Zone. Puști. După cum vedeți. Să ataci. Oh, am scăpat de aici. Să mergem aici. Aici m-am uitat. Aici sunt birou. Da, mai ceva. Ăștia. Ăștia. Mergem pe astea. Birou. Că să băgăm niște mașini. Mamă, Lamborghini. Încă unul de poliție, asta e totul la fel. Încă unul. Ce mai mă fac așa? Da, deci după cum vedeți, face cu 5 spate. Absolut. Hai să începem cu mașina numărul 1. Mamă, Lamborghini, mă fac și scoata. Avem mașini mai rapide. Să băgăm mașini de poliție. Nu. Am mai băgat încă un Lamborghini. Fac eu după tine. Că fac eu în locul tău, că mie îmi place să fac ceva. Hai, ce făcea acolo? Trebuia să dau oleta ceva. Și ce ai dat? Mărșișou. Mărșișou. S-a mai băgat și mașina asta. Mărșișou. Ăsta. Și următorul episod.